Ordinea în care el plânge, de Gheorghe Iova. Eu, aici, acum, într-un loc de unde nu se vede decât cerul albastru, întindere concurată de privire și de întinderea existenței mele. Acest lucru nu se întâmplă deodată, ci e un lucru de multă vreme aici, descoperit în liniște, acum. Apoi în alte locuri eu, ca și când cerul în toate părțile s-ar arăta, fără de mâna mea în spațiu, în fața mea întinsă. În dreptul ochilor mei, textul înaintează. El este înlocuit de pământul înverzit, care urcă în dreptul pieptului meu.